Ce ne-a învățat Neil Donald Walsh este că povestea noastră de până acum nu este ceea ce suntem noi astăzi. Ce am ajuns, cum am ajuns să ajungem în acest punct, mă rog, cum am ajuns până aici, ține de unde trecutului, cer scuze, emoții. Prin urmare, este foarte important să te concentrezi, să fii prezent și să-ți dai seama ce ești astăzi. Să fii conștient de propria ta persoană, să te axezi pe eul tău interior și încet, treptat, să nu te mai raportezi la exterior, la oamenii din afara ta, pentru că automat te lași influențat de cu totul alte credințe și valori care nu sunt ale tale. Asta am învățat și în cadrul seriilor de schimbare pozitivă, unde o să spun o scurtă parte din povestea mea, la care am renunțat, că mă axez pe ce sunt astăzi și sunt prezentă acum. Dar cum am ajuns la să aud de asociația schimbare pozitivă, o să pară, pentru mine, pare acum un lucru destul de haios. Treceam printr-o perioadă mai ciudată. Aveam acea perioadă prin care s-ar putea ca unii dintre voi să fie ajuns, să ajungeți într-un punct în care să spuneți nu mai pot. Acum chiar nu știu ce mai vreau să fac. Să te simți pierdut, să nu mai știi încotro să iei. Și am aflat de asociația schimbare pozitivă căutând aspectul unui antidepresiv pe site, pe Google. De asta spuneam și de ei, eu personal am aflat de asociația schimbare pozitivă de pe Google. Interesant, nu? Dar expresia de ei, nimic nu este întâmplător. Așa am ajuns la seriile de schimbare pozitivă, unde Delia m-a ajutat să-mi descoper valorile. Ulterior am urmat ședințe de coaching cu Luciana Pavel, colega Deliei. Am fost la grupul de suport, pe care vi-l recomand cu mare, mare drag. Găsește-ți misiunea personală. Grupul de suport este prezentat și pe foile pe care le aveți pe mese, care m-a ajutat foarte, foarte mult mai departe. Astăzi știu cine sunt, știu ce vreau și știu încotro să o iau mai departe. Am ajuns la Celebrate Your Life, în care se țin la începutul acestei luni în Phoenix, în Arizona. A fost o decizie luată pe moment, ca și acele decizii pe care vin în momentul potrivit, în circunstanțele potrivite. A fost o decizie, consider eu, cea mai bună decizie pe care am putut-o lua. Celebrate Your Life, evenimentul în sine, este o experiență care merită trăită de toată lumea. Delia a fost foarte inspirată să organizeze acest eveniment. Sărbătorește-ți viața. Pentru că este un eveniment care te învață, te ajută, care contează foarte mult în viața fiecărui om. Pentru că tot ce veți afla în următoarele zile, astăzi și în următoarele zile, este că merită să-ți sărbătorești viața în fiecare zi. Pune accent pe valoarea și pe puterea prezentului, care te face să fii aici, acum și să fii conștient de tot ce este în jurul tău în acest moment. În cadrul conferinței Celebrate Your Life în America, ne-am cunoscut, am avut ocazia să-i cunosc pe Wayne Dyer, de care spunea Delia. Wayne Dyer mi-a amintit că fiecare are în noi acea divinitate care este capabilă să facă tot ce vrem noi, care este capabilă să ne ajute să ne creăm propria realitate și propria viață. Noi nu suntem ce credeam că suntem. În sensul că noi credeam
că suntem ce ne-au spus toți ceilalți despre noi că suntem. Noi ne-am format o impresie despre noi și o idee despre noi din feedback-urile primite de la ceilalți. Am uitat să fim atenți, de fapt, ce simțim noi vis-a-vis de aceste feedback-uri și dacă simțim că aceste feedback-uri sunt sau nu adevărate. Pe urmă, Neil Donald Walsh a susținut o meditație, ne-a băgat într-o meditație foarte profundă, în care am putut să învățăm cum să comunicăm cu Dumnezeu. Nu este deloc greu. Este foarte, foarte ușor. Dar, pentru asta este foarte important să ai credință. Așa cum spunea și domnul Eusebiu, credința este unul din fundamentele de care avem nevoie ca să putem crea un tot. Și am făcut un exercițiu în Neil Donald Walsh, în această meditație, un exercițiu prin care ne ajută pe noi oamenii să ne reconectăm la noi. Să ne reconectăm cu ceilalți oameni, să conștientizăm faptul că noi toți suntem una. De fapt, toți, la un loc, facem parte din acel tot universal, întreg. Exercițiul, probabil unii dintre voi l-ați văzut, ați dat peste, să spun, pe YouTube sau pe alte site-uri. Exercițiul se numește privește, zâmbește, atinge. Este un exercițiu care se referă strict la reconectarea dintre oameni. La faptul că îți dai seama că tu ești una cu celălalt. Indiferent la ce persoană te uiți. Și ce se întâmplă? Noi am uitat că toți suntem egali. Așa cum ați văzut și adineauri, da. Noi ne-am născut egali, în sensul că toți am avut aceleași resurse la început, când am pornit pe drumul vieții, toți beneficiam de aceleași resurse. Diferența, să spun, este că unii au învățat să și le folosească, alții încă nu. Eu am învățat abia acum câteva luni când am întâlnit-o pe Delia. Și când am început să particip la sările de schimbare pozitivă, care m-au ajutat să-mi descoper resursele de mine. Acest exercițiu se referea la felul, exercițiul lui Neil Donald Walsh, se referea la felul în care poți să accesezi interiorul unui om. Nu degeaba, exercițiul se numește privește, zâmbește, atinge. El a dat exemplul cu liftul. În lift. Sunt doi oameni care urcă întâmplător la același etaj, sau mă rog, la etaje diferite. Ce se întâmplă în lift? Ești un necunoscut în lift. Ce faci? Citești instrucțiunile, nu? Liftului, te uiți cât mai este până la următorul etaj, aștepți să ajungă persoana respectivă odată ca să iasă afară, să fii singur din nou, nu? Ei bine, ce s-ar întâmpla dacă te-ai uita în ochii acelei persoane? Și te-ai uita în ochii ei insistent. E greu. Da, e greu. Pentru că noi, mai mult de 3 secunde, nu rezistăm să ne uităm în ochii altuiva. Pentru că, așa cum spunea și Walsh, și cum mi s-a demonstrat pentru că am făcut acest exercițiu, ce se întâmplă dacă te uiți mai mult de 3 secunde în ochii unui om? Știți ce se întâmplă? Te îndrăgostești. Te îndrăgostești pentru că nu degeaba se spune că ochii sunt oglinda sufletului. Uitându-te în ochii cuiva, vezi sufletul acelei persoane. Și te îndrăgostești de sufletul acelei persoane, pentru că împreună cu sufletul tău formează un tot. Fac parte din acel întreg. Este vorba despre divinitatea de noi, de care vorbea și Monica la un moment dat. Al doilea pas, după ce l-ai privit, îl privești îndelung, bineînțeles, celălalt o să reacționeze. De ce se uită așa la mine? Vrea ceva de la mine. Clar, vrea ceva de la mine. Următorul pas este să zâmbești. Nu e greu. Așa arată un gând. Da?
Ok. Știți care va fi reacția celuilalt? Știu că vrea ceva de la mine. Cu siguranță așa va reacționa. Dar oamenii știți ce mult îngesc după această atenție, chiar și din partea unui necunoscut. Să fie văzuți, să fie simțiți, să li se adreseze acel zâmbet. Pe noi nu ne costă nimic să oferim un zâmbet. Cu atât mai mult o privire. Și atunci, când poți să-i zâmbești persoanei respective, după ce persoana respectivă se calmează și își dă seama că nu o să sară pe ea, că nu se poate fi, că doar ai zâmbit, probabil îți va răspunde cu un zâmbet. Dacă nu, fi sigur că atunci când va coborî din lift, va zâmbi, cu siguranță. Pentru că tu i-ai oferit ceva care i-a înfrumusețea ziua. I-ai oferit zâmbetul tău. Și zâmbetul unui necunoscut este foarte important pentru că îți amintește că cineva, chiar dacă îl cunoști sau nu, este aceeași persoană cu tine. Ești tu. Și aici apare o altă discuție despre raportul în oglindă, cum ar veni. Uită-te la o persoană și analizează ce te deranjează la acea persoană ca să dai seama ce anume te deranjează la tine. Trecând mai departe, la următorul pas al exercițiului, exercițiul se referă la atingere. Ok? Te uiți la persoana respectivă. Îi zâmbești. Ce se întâmplă când o atingi? Noi tânjim disparate. Acum, în America este problemă cu chestia asta. Acolo deja e dat acuzat de hărțuire sexuală, despre asta vorbea orice. Dar nu este vorba despre acel gen de hărțuire. Este vorba că reconectarea este completă în momentul în care atingi persoana respectivă. Prin atingere, îi transmiți persoanei respective toată căldura ta și acel acord cum că sunt cu tine, eu sunt tu. Și știți, salutul Namaste. Mă gândesc că ați auzit de el. Divinitatea mea salută divinitatea din tine. Asta e o chestie pe care oamenii au uitat-o. Noi suntem capabili să ne creăm propria viață. Pentru că noi suntem divini. Noi suntem o parte din Dumnezeu. Noi avem în interiorul nostru toate resursele de care am putea avea nevoie ca să fim ceea ce ne dorim. Ca să ne creăm propria viață. Așa cum v-am spus, am ajuns întâmplător, între ghilimele, la seriile de schimbare pozitivă, care m-a ajutat foarte mult, în foarte multe sensuri. În fiecare săptămână se discută despre alt subiect. Ce m-a impresionat foarte mult a fost că la conferința Celebrate Your Life, când am ajuns la conferința respectivă, la fiecare workshop sau seminar ținut de un autor foarte, foarte cunoscut, știam deja despre ce este vorba. Eu învățasem toate lecțiile astea în cadrul seriilor de schimbare pozitivă. Pentru că Delia m-a ajutat să le simt pe pielea mea înainte să fiu învățată de alții. M-am simțit foarte familiară cu toți oamenii care erau la conferința Celebrate Your Life. Dintr-o dată, parcă am intrat într-o familie mare, ca și cum toți ne-am cunoaște din totdeauna. Sper ca acest eveniment să reușească să facă același lucru cu noi toți, să avem impresia că suntem într-o mare familie și să ne simțim în largul nostru. Ok, a trecut și mult. Bun. Ce vă recomand și repet este să fiți atenți la grupurile de suport pe care Delia le organizează. Sunt foarte valoroase. Pe mine, Delia m-a ajutat să-mi găsesc misiunea profesională și a făcut-o foarte ușor. Nu mi-am dat seama cât de simplu era. Vă doresc și vouă să aveți parte de o ascensiune, să fiți foarte atenți la voi, la interiorul vostru,
să vă raportați la ce simțiți. Nu pot să spun, cu toate că, așa cum nu țineți cont de ceilalți. E greu într-o lume umană, dar suntem umani toți, e greu să nu ții cont de ceilalți. Ține cont de ceilalți în măsura în care ei nu-ți perturbă ție ceea ce simți tu vis-a-vis de tine. Cum te simți tu? Delia, vreau să-ți mulțumesc pentru tot. Interesant este că am ajuns la conferința Celebrate Your Life de la cuvântul de rebelion al Deliei. Era un exercițiu cu cuvântul anului și Delia a nimerit cuvântul zbor. Și a zburat. A zburat până în Chicago, la conferința Celebrate Your Life. Și odată întoarsă din această experiență extraordinară, ne-am lipsit pe toți cu viață, vitalitate, cu dorința de a trăi, de a ne reconecta la ceilalți, de a ne împărtăși mai departe experiența. Și am ajuns în luna noiembrie să merg și eu, pe urmele Deliei, la conferința Celebrate Your Life, care de asta să țin într-un fel. Anul viitor să mergem împreună. Bun. Vreau să vă mulțumesc că sunteți aici. Vreau să vă amintesc că fiecare dintre voi poate să facă o schimbare majoră în viața voastră. Pentru că sunteți responsabili pentru ceea ce creați. Voi aveți puterea să vă creați propria viață, propriul destin. Depinde doar de voi. E greu la început, probabil că nu știi pe ce cale să iei. Tocmai de asta este și asociația în schimbare pozitivă, care te ajută măcar să faci primul pași până dai drumul. Și drumul este de fiecare dată în sus. Vă reamintesc că pentru ca asociația să poată organiza aceste cursuri minunate și să poată fi alături de noi mai departe, se organizează și această strângere de fonduri prin produsele promoționale ale organizației. Produse care pe care eu le-am văzut pe toate și sunt extraordinare. Ajută foarte mult. Practic, sunt lucruri pe care nu le poți exprima. Trebuie să le vezi. Vă mulțumesc tuturor. Delia, îți mulțumesc pentru tot, din nou. Și vă doresc o seară plăcută în continuare și încă 2 zile de vis.